Salut, sunt Costi și astăzi vom vorbi despre noua tehnologie de redare a clipurilor de la YouTube, numită HTML5. După cum probabil știți, YouTube-ul forțează trecerea de la clasicul Flash Player, pe care îl foloseam toți, la un nou protocol numit HTML5 și playerul în acest protocol arată așa. După cum probabil știți, browserul Mozilla Firefox forțează acest tip de, de redare a clipurilor, deși sunt foarte multe bug-uri. În acest tutorial vom învăța cum să dezactivăm acest player și cum să revenim la clasicul Flash Player pe care îl folosim toți, nu la acest player baguit, să zicem așa, HTML5, pentru că e prea nou, e prea fin, e prea, nu știu, e prea nelucrat, să spunem așa, și are niște bug-uri enervante. Deci am vrea să folosim un astfel de player când avem varianta Flash Player în loc de HTML5. Dar probabil nu avem ce să facem, pentru că mulți dintre noi folosim Mozilla Firefox, iar acesta forțează oarecum acest nou tip de redare video pe care vrea să-l implementeze YouTube-ul peste tot. Din ce în ce mai multe site-uri adoptă acest stil de redare în loc de Flash Player. Cum facem să scăpăm de acest player în doi pași? Prima oară, pentru YouTube vom accesa pagina youtube.com/html5 și aici scriem prezent, dăm părăsiți pe HTML5 în versiune de încercare. După cum vedeți, nici măcar nu e versiune finală, e versiune beta, deci acest HTML5 era început de drum și deja e obligată toată lumea să-l folosească. Bun, deci ne-am dezaponat de la acest player, să spunem. Doar browserul Firefox încă mai utilizează acest mod în mod automat. Ce facem ca, uite, hai să vedeți. Dau refresh la acest clip să vedeți. Uite, la mine de data asta nu l-am mai folosit, dar în multe cazuri încă îl folosește. Cum facem să-l dezactivăm de tot, să nu mai avem memorie pe niciun site? Scriem în bara de adrese about.config. Aici ne atenționează Firefox că vom intra în setările, în configurația browserului, dăm I will be careful, I promise, voi avea grijă, promit. Aici vom căuta WebM și îl vom selecta. Vedeți că value este true pentru a-l dezactiva de tot HTML5-ul. Dăm dublu click, da? Dăm dublu click și se face false, da? Apoi putem să închidem și mai verificăm încă o dată dacă s-a salvat. De config. I will be careful. I promise. Mergeți din nou aici pe WebM
și asigurați-vă să fie false. Dacă nu e false, dublu click. Eu l-am făcut ca să-l fac false, încă o dată dublu click. Și gata, e dezactivată această funcție din browser, dar nu mai are cum să vă apară player HTML5 pe niciun site. Pentru YouTube v-am arătat cum îl dezactivați, dacă vă apare numai pe YouTube, dacă persistă pe YouTube după ce v-ați dezabonat de la ei, de pe pagina aia, faceți chestia asta cu Firefox și nu veți mai avea probleme. Cam atât cu tutorialul de azi, sper că m-am făcut înțeles. Mulțumesc pentru vizionare. De mult căutam un remediu, l-am găsit și vă mulțumesc pentru vizionare, like, comment, subscribe.